Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziuni pentru perioada ce urmează și veți înțelege imediat de ce am făcut această referire și vom avea două grupuri, asul de cupe și asul de monede. Și până ce voi vă alegeți ce grup doriți, în partea de introducere vă voi povesti niște lucruri tare interesante în umbra întâmplărilor recente. Mulțumesc în primul rând pentru că sunteți aici cu mine, pentru că ați avut răbdare. Știți că am puțin timp la dispoziție. Să lucrez îmi este destul de greu pentru că am nevoie de liniște și spațiu mai deloc să mă descurc, să spun așa. În tot cazul, să ne uităm către un viitor probabil mai luminos. Sper eu, deși am ceva dubii în această privință. În primul rând, informațiile de aici, luați-le cum doriți voi. Nu au niciun sens de a vă speria, nu au niciun sens de a vă ajuta, de a vă da aripi și așa mai departe. Sunt niște informații cu care voi puteți rezona sau nu, fără a avea așteptarea ca cineva din exteriorul vostru să vină să vă ajute. Nu fac etalările în acest format la nivel personal, așadar nu aveți nici voi de unde să veniți cu așteptări către mine sau către oricine altcineva când vine vorba despre informațiile de aici. Este o platformă de divertisment, până la urma urmei sunt niște informații care arată un potențial, sigur că da, citind un câmp de energie, nu viețile voastre în mod dedicat. Dacă nu rezonați cu mine, atunci îmi pare tare rău. Eu fac tot posibilul să aduc la cunoștință lucruri din planul subtil prin modalitatea mea personală de a le pune cap la cap precum un puzzle. În timp ce filmam zodiile, am fost așa cuprinsă de foarte multă energie. Au dat emoțiile pe din afară pentru că am avut evenimentele din Valencia, avem o grămadă de provocări în lume în acest moment, am avut și noi în România, avem acel incident dezastruos din Serbia, avem două fronturi deschise, am avut alegerile din Statele Unite, uraganul din Statele Unite, Cuba, dragii de ei, nu au curent electric, nu au apă, nu au nimic de nu știu câte zile, dacă nu o săptămână. Lumea este întoarsă pe dos. Se simte în aer această tensiune, se simte pretutindeni, în starea de spirit a oamenilor, în viețile lor, în relațiile lor. De ce am ales să fac emisiunea în acest mod? Pentru că tot ceea ce se întâmplă la nivel universal, la nivel macrocosmos, ne afectează microcosmos, adică la nivel internațional, dacă se întâmplă ceva, ești afectat și tu în mod direct, fie că îți dai seama, fie că nu, pentru că facem toți parte din același câmp de energie, din aceeași conștiință omniscientă, omniprezentă. Suntem și noi o undă energetică, dar parte dintr-un câmp care este totul. Unii spun Dumnezeu, alții spun Buddha, alții spun sursa, nici nu mai contează, ne afectează fără să ne dăm seama. Și pentru că ora exactă se dă de la codul de apelare telefonică numărul 1, în general, când vine vorba despre trenduri, dar și despre influență la nivel financiar, sau cel puțin până acum, așa au stat lucrurile. Ziua alegerilor a fost una foarte, foarte importantă, mai ales pentru că ei politic sunt un imperiu. Vorbesc despre asta pentru că fiecare dintre noi are o casă a noua în astrologie, acolo unde se găsesc relațiile internaționale și, în consecință, și pe astrograma voastră natală va lucra această casa a noua sau aceste influențe politice vor lucra și vor avea un impact, poate pentru unii la nivel de sănătate, că nu se găsesc medicamente, pentru alții, nu știu, la nivel de finanțe și așa mai departe. Ieri, pentru vibrația numărului 5, am avut, conform cheilor genelor, știți deja, cartea lui Richard Rudd, atemporalitate, răbdare sau nerăbdare. Ziua de 5 a fost una care deschide o nouă probabilitate, un nou viitor probabil. Numărul 5, în esență, este cel care caută, dar și cel care nu obosește, care nu prea se mulțumește cu nimic. Rezultatele au ieșit astăzi pe data de 6. 6 este un număr stabil, este un număr armonios, reprezintă îndrăgostiții, alegerile noastre, armonia la nivel domestic, în casă, în relații și așa mai departe.
iar prin perspectiva cheilor genelor avem pace, diplomație sau conflict. Vă voi ruga să fiți foarte atenți la tot ceea ce spun, pentru că este singura modalitate în care pot transmite aceste lucruri. Apoi, pentru data de 7, începând de mâine, avem virtute, călăuzire sau separare. Practic aceste alegeri, pentru că sunt de mare importanță în acest moment, evenimentele acestea pentru viitorul nostru probabil, se pot produce scheme la nivel de plan subtil care ne pot uni sau ne pot separa. În curând, Pluto intră în Vărsător, așa cum ați auzit, iar acest eveniment vine cu schimbări majore la nivel social. Pluto transformă tot, societatea, modalitatea în care este construită societatea în acest moment. Pentru că s-a ales în acel imperiu, pe acel continent, președintele numărul 47, aici ne vom uita la transfigurare, la transmutare sau la opresiune. Aceste atribute despre care vorbesc eu aici aparțin cheilor genelor noastre din ADN. Noi suntem energie, pentru că s-a dovedit științific că ADN-ul are sau emite lumină fluorescentă. Deci suntem energie, deja știam, dar am simțit nevoia să clarific pentru cei care nu știu. 4 plus 7 ni-l dau pe 11, care înseamnă lumină, idealism și obscuritate. Iar numărul 47 lucrează în strânsă legătură cu numărul 64, care înseamnă luminare, imaginație sau confuzie. Dacă sunteți confuzi în acest moment, lămuresc imediat problema. Ideea este în felul următor. Noi am căutat și căutăm în continuu, suntem în perpetuă căutare de mai bine. Lucrurile pot să meargă începând cu această vibrație a numărului 7, ori împreună, ori separat. Ori toți la unison ne dăm mână cu mână și ajungem într-un loc mai bun, într-o lume mai bună, ori lumea se împarte în două. De ce spun asta? Pentru că Uranus în anul ce urmează, care este un an de vibrație nouă, care închide, da? Pune așa cumva capac peste ceea ce a fost creat deja și apoi greu ieșim din acele povești, se mută în Gemeni, unde Jupiter acum își face de cap, pentru că Neptun, cel care a adus inundațiile, ploile și modificările acestea climatice în decembrie, își reia mersul direct și Neptun este mirajul, fata Morgana, este vrăjitoarea cearea transformată în bătrânica simpatică de la care ei mărul otrăvit, fără să știi că are intenții ascunse. Neptun, de asemenea, în martie, în anul ce urmează, se mută în Berbec, Berbec care este războinicul, guvernat de Marte de altfel, Marte care și el retrogradează în luna decembrie. Numărul 5, 6 și 7 sunt importante și 7 este faetonul. Ne extindem, progres, avansăm, dar către ce? Am văzut articole în presă că au apărut roboții, știm deja despre transumanism, știm deja și despre schimbarea lucrurilor, despre digitalizarea la nivel financiar și așa mai departe. În toată această poveste este prins omul care în viața sa zilnică, în rutina sa, printre grijile cotidiene, nu are timp sau nu-și mai găsește motivația să schimbe ceva. Schimbarea se petrece. Ideea este cum o facem noi să fie în avantajul nostru al tuturor, nu al binelui meu. Marte în Leu acum ne va influența să ne fie nouă individual bine, pentru că Leul vine cu dramă, vine și cu egoism, să fiu văzut eu, reflectorul pe mine, este vorba despre mine. Sigur că ne dă energie, ne dă și vitalitate și putere, dar pentru noi înșine. În timp ce Pluto în Vărsător va spune colectiv, umanitate, și atunci dacă ceva este incorect sau nu este autentic, nu este pe placul tuturor, vei fi taxat sau izolat. Saturn, cel de care noi ne temem, este în acest moment în Pești, iese din retrogradare în această lună, pe 15, iar 15 spune magnetism, adică cumva te aduce cu picioarele pe pământ, doar că tu trebuie să faci în viața ta ceea ce trebuie la nivel individual, pentru că implicit îi afectezi și pe ceilalți, îi ajuți sau îi încurci.
ca să mă înțelegeți ce vreau să spun. Această lipsă de motivație este susținută de Jupiter, care este în retrogradare acum, și de faptul că oamenii nu au răbdare, nu sunt profunzi, judecă repede, trag concluzii pripite, îl avem și pe Mercur în Săgetător, și practic fiecare își creează o poveste de viață, o filosofie proprie, o iluzie, un scenariu care atunci când nu este în conformitate cu ce se întâmplă în lumea largă sau cu ceilalți, apare așa ori nostalgia, ori frustrarea, ori depresia și așa mai departe. Se va folosi foarte mult cu siguranță mass media în perioada ce urmează pentru a ne obosi foarte tare, pentru a ne îngrijora foarte tare. Frica și teama sunt inamicii noștri numărul 1, pentru că în frică și în teamă ajungem să vibrăm foarte jos, acolo unde ne activăm fără să vrem, sigur că da, bolile sau diverse provocări unde ne este luată și furată energia, ca și la luna nouă și la luna plină. O lună nouă sigur că este puternică, noi avem forță să facem niște lucruri, dar trebuie să știm ce vrem, punct. Dacă nu știm ce vrem și suntem așa ca niște fluturi care zboară din floare în floare, se ocupă cine știe cum se direcționează energia și zice mulțumesc pentru cadou. Ce mai este foarte, foarte important în această perioadă? Faptul că acum ne bucurăm, întreaga planetă se bucură, că oamenii și-au dat mână cu mână, că sunt solidari. Am văzut foarte bine ce s-a întâmplat în Statele Unite, și anume faptul că au ajuns să voteze și oameni care nu ar fi votat în mod normal. Am văzut și cum în Spania oamenii s-au mobilizat, pentru că există această influență a comunităților, a vărsătorului, nu contează cine ești, eu te ajut pentru că ești om ca și mine, ai și tu esență de suflet. Doar că aceste lucruri s-ar putea să fie denaturate în perioada ce urmează de niște oameni rău intenționați, pentru că ăsta este adevărul, și voi explica ce vreau să spun prin această comparație. Această sabie este ca și un om, spre exemplu. Aici este capul și două brațe. Există un cap și în permanență, două alegeri sau două echipe de fotbal, două partide, etc., etc. Nu contează tu cu cine ții, pe cine alegi, pe cine placi sau pe cine votezi. Preocuparea mea este cine este aici. Capul, pentru că Neptun, așa cum am spus, este vrăjitoarea cea rea care ne vinde gogoși și ne oferă mere otrăvite. Mărul, care de altfel este torul sau acea formă de gogoașă, modalitatea în care funcționează energia, câmpul nostru auric, și ați văzut că există o anume companie, un brand care are mărul mușcat, adică câmpul nostru electromagnetic, aura noastră, energia noastră furată constant. În acest context, viitorul nostru probabil, astăzi, în timp ce noi vorbim, se întrevede a fi unul foarte optimist, dar doar prin puterea noastră, dacă noi începem să ne facem treaba, dacă noi începem să ne vindecăm, dacă noi ieșim din poveștile astea de viață triste pe care le avem, dacă noi devenim serioși, ancorați în realitate, dacă nu avem mintea lucidă și discernământ, lucrurile ne pot scăpa de sub control. Și dacă aveți copii, dacă nu aveți copii, dacă aveți familie, dacă vreți să faceți un bine, dacă știți că puteți planta o floare fără să o vedeți că înflorește, atunci acest clip și acest mesaj este pentru voi. De ce v-am spus toate acestea? Pentru că este foarte important să înțelegem că până și în relațiile de iubire, până și în ceea ce privește locul de muncă, până și în prețurile din magazine se reflectă aceste evenimente. Încep cu asul de cupe. Să vedem pentru voi următoarea perioadă ce poate aduce. O perioadă bună, o perioadă înfloritoare, familie, lucruri care sunt bune sau chestiuni pe care trebuie să le rezolvați alături de familia voastră. Și când spun trebuie, berbecul acționează, apoi gândește, este determinat, este și grăbit. Poate fi o relație foarte bună, foarte stabilă, sau poate fi o celebrare, o reușită, ceva la care ați tot lucrat să se întâmple bun. Iar aici avem mașina decapotabilă, alegerile, așa cum am menționat, pe care le avem la îndemână, lucruri care se pot întâmpla, un viitor care nu este scris, avem posibilitatea să ne eliberăm de constrângeri
dar trebuie să știm cine suntem și ce vrem. Comunități, alianțe, noi relații, noi prietenii, noi direcții în viață. Preferințe. Preferințele acestea pot veni prin Marte, care este în Leu, care spune eu vreau, dar și prin arhetipul berbecului, unde avem nodul nord. Ce vrei tu? Și atunci trebuie să știi ce vrei. Pasiune. Să pui pasiune, să pui determinare, să pui voință, bucuria vieții. Prin bucurie. Știți ce înseamnă asta? Vibrația sus. Orice s-ar întâmpla în jurul nostru, să ne dăm seama că noi vrem niște lucruri, când pe stânga, când pe dreapta, doar că de foarte multe ori există influențe. Noi avem alegeri, noi avem liber arbitru, dar există o forță care încearcă să ne împingă dincolo de liberul arbitru prin a ne ține adormiți. Și cu cât ești mai lucid, cu cât ești mai detașat, cu cât înțelegi schema mai mare a lucrurilor, cu atât te strecori mai bine. Și cu cât suntem mai mulți care ne strecurăm mai bine, victorie. 2 de monede. O perioadă care va fi fix în mâinile tale și niște alegeri extraordinar de importante care vor deveni un fel de atracție principală în viața ta. Tot felul de situații unde va trebui să iei decizii peste decizii. Avem soarele, optimism și judecata. Posibilitatea să reiei ceva sau să ajungi într-un punct din viața ta în care să spui sunt bine, îmi convine unde sunt, am făcut alegerea corectă. De asemenea, mai este posibilitatea să reevaluezi ceva, să corectezi ceva, să remediezi niște situații, mai ales dacă vorbim despre relații de iubire. Dar vorbim și despre lucruri care îți fac pe plac. Sunt lucruri care pe tine, la nivel de suflet, te ajută să evoluezi. Pe relații pot fi situații de viață cu Pluton învărsător și cu toată această schemă foarte complexă care te pot uni foarte tare cu cineva, poți ajunge lângă niște oameni potriviți sau lângă omul potrivit ție, sau se pot întâmpla situații de viață în care să-ți dai seama că nu ești în locul potrivit, viitorul nu-l știe nimeni, cine spune că există viitorul sau îți spune viitorul, te minte sau nu știe despre ce vorbește. Asul de spade, luminare, ideea de a te lumina în descriere, luminare, conversații, acte, situații, undeva unde îți pui tu semnătura, undeva unde rămâne scris în piatră. Excalibur, un contract de căsătorie, un contract de relocare, o viză, un nou spațiu în care poți locui. Și temperanța, liniște. Pentru voi, perioada ce urmează poate aduce foarte multă liniște, iar voi, liniștiți fiind, veți contribui la egregorul acesta colectiv pentru a ajuta și lumea întreagă. Știu că schema pare obositoare, dar este real ce vă spun aici, să fie bine. Tu ești bine, eu sunt bine, noi suntem bine. Exact așa funcționează lucrurile. Un armistițiu, o împăcare, o mare reușită. Pentru voi, în perioada ce urmează, poate fi o mare reușită, o sărbătoare, o uniune, o căsătorie, un copil, poate fi ceva extraordinar de bun. Să vedem mai departe. Un eveniment foarte bun. Datele de 19 și de 20 noiembrie pot fi foarte importante pentru voi. Uite, din curiozitate, dintr-o joacă de copii ajungi la ceva foarte bun. Pur și simplu, din curiozitate sau din întâmplare, ajungi să dezvolți sau să ai parte de un eveniment extraordinar de bun, formidabil în perioada ce urmează. Este expansiune, sunt venituri care vă cresc, care se multiplică, este o creștere, poate nu colosală, poate nu pentru totdeauna, dar în perioada ce urmează, și bani. Pe partea financiară. La nivel de sănătate trebuie să luați niște hotărâri, să mergeți în paralel cu medicina alopată, dar să începeți să vă uitați și către ceva integrativ, holistic, pentru că noi suntem materie organică, nu sintetică. Sunt acele filme unde roboților li se zicea sint, de la sintetic. Noi nu suntem sintetici. Noi când luăm un medicament, ameliorăm un efect, sintetic vorbind. Nu se rezolvă cauza. Cineva ia o hotărâre,
te lămurești într-o privință, afli ceva, te convingi de ceva în perioada ce urmează. Este o perioadă de revelație și da, poate fi până în luna decembrie un început, ceva extraordinar de bun. Iau și câteva talismane. Un orizont, o mașină nouă, fiecare după cum își dorește. Când se întâmplă ceva bun, se întâmplă la nivel de colectiv, energia așa funcționează. O inimă plină și relația cu copiii. Ceva legat de familia ta, o sărbătoare în familie, o reușită a familiei tale sau, nu știu, ceva bun în familie. Aici sunt niște vicii care, sau de care ești dependent, de care trebuie să scapi. Și când spun trebuie, pentru că este berbecul aici. O terapie te poate ajuta, poate fi vorba și de faptul că te poți însănătoși prin puterea cuvântului și a gândului tău. Este și ceva ce spui și se vindecă. Vindeci ceva, vorbești și vindeci. Poate ești artist, poate ești cântăreț. O călătorie, te așezi undeva, te liniștești. O perioadă care îți aduce multă liniște. Din nou, relația cu ai voștri copii, se schimbă ceva, vă apropiați de ai voștri copii sau pur și simplu încep niște etape foarte bune, un cadou, poate este o sarcină, un membru nou în familia voastră, copii sau nepoți. Trebuie să schimbi niște obiceiuri vechi, trebuie să schimbi ceva, să actualizezi ceva, să schimbi un mod de a fi, să schimbi un mod de a vorbi, niște cuvinte, să înveți lucruri noi, să citești în plus, să te dezvolți în plus. Înainte de a trage o concluzie, stai puțin pe idee, citește, mai ascultă o dată, mai citește articolul o dată, asigură-te că ai toate actele la tine, că te duci să pleci cu mașina, dar ți-ai luat și cheile. Se schimbă sau îți schimbi viitorul în perioada ce urmează, dar tu, nimeni altcineva, și o chintă royală. Ceva regal. Se schimbă ceva în lumea noastră, cu tine, cu viața ta, cu familia ta. Am așa un sentiment. Mi-a spus cineva de ce nu spui, de ce toți tarologii spun doar nu știu ce chestii. Pentru că unii oameni nu sunt pregătiți pentru toate informațiile. Dacă ar fi fost, ar fi știut deja. Nu sunt pregătiți. Știți vorba, dă omului puterea să vezi cum reacționează. Uite, ție ți se dă puterea. Atunci când vei fi pregătit și liniștit să poți reacționa și să poți gestiona puterea, să poți face niște lucruri în plus. Aici este și o dependență de jocuri de noroc, poate, sau de riscuri, sau nu paria totul pe nimic. Nu paria totul pe nimic, nu-ți ține toți banii într-un loc, nu-ți face investiție în același lucru. Încearcă să nu ai doar salariu și 10 euro, 100 de lei dacă îi câștigi din altă parte este bine. Ceva de genul acesta este o schemă, așa, începe să se ramifice totul. Mulțumesc tare mult! Să ne reauzim cu bine și data viitoare, merg către următorul grup. Pentru asul de monede, să vedem cu ce vine energia în perioada următoare. O puteți lua în calcul până la sfârșit de decembrie, așa? Timpul este relativ. Degeaba spunem se întâmplă mâine sau poi mâine, pentru că se poate întâmpla peste un an, sau degeaba spunem peste 3 luni se poate întâmpla mâine. Credeți-mă când vă spun că totul în jurul nostru este volatil și energia fluctuează într-o zi cât ar fi fluctuat în trecut în 10-15 ani. Avem și pentru voi un număr 9. Pentru voi Marte va fi foarte important, acțiune, determinare, voință, energie să faceți tot ceea ce vă propuneți și să încheiați ceva. Este important să încheiați ceva. Concluzii, vedeți? Deznodământ, să ajungeți la niște concluzii sănătoase sau să vă faceți treburile, curățenia, tot ce aveți voi de făcut, pentru că urmează să înceapă ceva. Este ca și când să nu vă prindă nepregătiți. O culminare, un punct important în viața voastră, un capitol final. Te simți eliberat, dar este și o mare împlinire pentru voi. Și pentru voi aduce împlinire. Poate fi un verdict în instanță, o soluție, o concluzie. Și cherosenul, și la voi, iată că a ieșit berbecul. S-ar putea în perioada ce urmează să fiți foarte ocupați,
să se întâmple ce am spus, prea prinși în grijile voastre zilnice și să nu vă prindă schimbarea sau să nu vă lăsați pradă unui potențial viitor pe care nu-l creați voi, ci cei din jurul vostru. De multe ori gândim, de multe ori spunem lucruri, dar sunt gânduri induse, plantate în conștiința noastră, în primul rând în mentalul colectiv, și vă voi da un exemplu foarte clar despre ce vorbesc aici. Depresia vine din perioada în care a existat The Great Depression, marea criză financiară, da? Colapsul acela financiar, când oamenii mâncau foarte multe cereale, foarte multă pâine sau ce nimereau ei acolo, evident că pătura de jos. Bun, când tu mănânci pâine, organismul, sistemul, pentru că noi avem memorie celulară și există și memorie la nivel colectiv, m-ați mai auzit vorbind despre memoria ancestrală, am ajuns să fim intoleranți la gluten. Da, pentru că ne leagă de niște evenimente care, la nivel de umanitate, au fost catastrofale. Pe lângă faptul că în sine glutenul este nociv pentru organism, există și energetic memoria unui lucru care ne-a distrus pe interior. Și când spun ne-a distrus neamul. O perioadă în care va trebui să dați totul. Știți cum se exprimă jucătorii de fotbal? Să dați tot ce aveți mai bun din voi și să încheiați ce aveți de încheiat. Pentru a nu fi surprinși sau pentru a vă asigura voi că obțineți lucrurile pe care vi le doriți, pentru că există o energie aici sau o frecvență destul de volatilă sau ceva imprevizibil. Casa 7 este cea a relațiilor, pot apărea diverse situații neprevăzute în relațiile voastre. Curajul. Marte din Leu, pentru voi va fi foarte, foarte important, mai ales pentru cei care aveți ascendentul în Leu. Să aveți curajul să vorbiți, fără să vă pese neapărat de gura lumii, pentru că există timiditate. Este o mare diferență între oamenii născuți cu soarele într-un semn și ascendentul în semnul respectiv. Să ieșiți dintr-o competiție. 10 de spade, o finalitate. Pajul de monede, o creștere. Și 9 de monede, o creștere, să fiți stăpâni pe ceva. Pentru voi se rezolvă niște lucruri concrete. Dacă la primul grup exista o frecvență a emoțiilor, pentru voi este nevoie de foarte mult pragmatism. Voi, în perioada ce urmează, trebuie să fiți ancorați profund în planul material, pentru că așa vă este vouă energia pe semne, pentru că așa rezolvați niște lucruri. Probabil că sunteți mai predispuși la visare, în funcție de hărțile voastre astrologice natale, și dacă nu sunteți foarte realiști în perioada ce urmează sau vă lăsați încântați de diverse povești și idile, mai știu eu ce puteți experimenta, vă fură acea fată Morgana, energia lui Neptun. Și pentru voi este cealaltă categorie de genul viitorul probabil, viitorul ideal, idealul meu de viitor și așa mai departe. Concret, în planul concret. Asta înseamnă bate fierul cât e cald, o rutină foarte sănătoasă în zona relațiilor de iubire, exact cum am spus. Te accept așa cum ești sau nu mai stăm la niciun fel de discuție, la niciun fel de poveste. Îmi văd de viața mea de acum înainte și o iau de la început mai bine singur. Mă ocup de mine și am grijă de mine și te accept pe tine așa cum ești într-o relație, ori fiecare pe drumul lui. Este foarte, foarte limpede cum va juca energia și cum se joacă cartea aceasta a probabilității, pentru că avem 4, 7, avem 11, lumină, întuneric, avem faetonul începând de mâine, numărul 7, el are un cal alb, un cal negru, este ca și când se joacă șah. Și acest președinte 47, de câte ori posta, făcea referire la șah, la șahmat și așa mai departe. Să vedem ce mai poate aduce perioada ce urmează. 4 de monede. Ceva important legat de casa ta. Să te stabilești, să-ți fie bine, să-ți creezi un sistem de suport, să ai casa ta, să fii în siguranță în casa ta, să ai locul tău de muncă, să-ți faci temele, să te pui la adăpost, să ai niște rezerve.
pentru relații, să ieși dintr-o structură veche, să elimini codependența. Împăratul are numărul 4, iar el spune: dacă nu reușesc ceva, lupt până la capăt. Iar Marte în Leu luptă până la capăt, doar că energia vă sugerează în perioada ce urmează, ca să obțineți ceea ce vă doriți, să evitați egoismul, să vă vedeți doar de drumul vostru. Poate reveni cineva din trecut, poți încheia ceva ce are legătură cu trecutul tău, nu doar o relație. Poate fi o relație contractuală, o relație de business, o relație de parteneriat. 7 de bâte. Trebuie să te ții de plan. Tot ce ai de făcut în perioada ce urmează, până pe 7 decembrie, spre exemplu, este să te ții de plan, să-ți faci un plan și să-l urmezi. Pui toate dorințele tale pe hârtie și nu te abazi de la el. Așa cum ar fi trebuit scufița roșie să facă. Pajul de spade. Pentru că vei avea idei foarte bune, vei fi foarte îndeaproape ghidat de intuiția ta, de oameni din jurul tău care te vor sprijini și te vor ajuta să-ți pui în practică planurile. Pe zona aceasta de relație este un început, este o evoluție, este o perioadă în care se poate schimba starea la voi în casă, se pot aplana niște discuții, te poți muta, îți poți găsi altă locuință, îți poți găsi alt loc de muncă. Șarpele spune minciuni, sunt ghidat greșit, idei înșelătoare, deci în perioada ce urmează, atenție mai ales pe zona relațiilor, a prietenilor cei mai buni, a contractelor, sau se încheie niște povești de genul acesta din viața voastră pentru ca voi să fiți stabili. Să nu mai aveți griji în câmpul vostru, în mintea voastră, în sufletul vostru, care nu ar trebui să fie acolo pentru a putea să vă gestionați viața mai ușor și pentru a putea avea un viitor mai bun. Iese un adevăr la suprafață. Uite, și loialitate. Oh, ce frumos, ce frumos. În perioada ce urmează vei ști ce este bine pentru tine și ce nu. Te vei convinge dacă să mai faci ceva sau nu. Cine este loial și cine nu. Cine este sincer cu tine și cine nu. Și vorbim despre afaceri, vorbim despre situații de viață care se întorc, vorbim despre cine râde la urmă râde mai bine și vorbim despre ultimul va fi cel dintâi, în sensul că poți recupera, poți reveni, poți ajunge acolo unde îți dorești, dar trebuie o rutină foarte bine stabilită. Există și pentru voi potențialul să aveți un copil sau să vină în viața voastră un nepot, dacă v-ați confruntat cu neputința conceperii și așa mai departe, sau cunoașteți pe cineva, puteți auzi despre un caz, despre ceva neașteptat, dar lucrurile se petrec mai degrabă pe cale naturală. Există aici un blocaj care, prin voința voastră, prin puterea voastră energetică și prin intenția voastră emisă corect, se înlătură din calea voastră, dar trebuie să vă asumați rolul în viața voastră și să spuneți: de astăzi eu sunt stăpân pe viața mea. Există și ideea că unii oameni vor pleca pentru că nu vă merită și alți oameni intră în viața voastră și sunt mai buni. Este pregătire, este inteligență aici, este acumulare de noi informații, o șlefuire la nivel intelectual, sunt studii aprofundate și niște călătorii pentru voi. Să vedem ce ne spun și talismanele. Vreau să iau și ceva pentru partea financiară. O secundă. Puterea minții. Să vă puneți intenția corect. Vedeți, folosiți-vă rațiunea și puterea minții, așa cum am descris în partea de introducere. Să nu vă lăsați influențați de ceea ce auziți, ori de câte ori vreți să faceți ceva, întrebați-vă: sunt gândurile mele sau sunt induse? Asta este ceea ce cred eu, sufletul meu, sau mă păcălesc singur? Pentru că va fi de reală importanță în viața voastră. De asemenea, este vorba despre expansiune. Multă expansiune la nivel intelectual, la nivel de electricitate, de intuiție, și veți ști în cine să aveți încredere și în cine nu.
puterea, vă revine puterea, flora intestinală, atenție la paraziți, atenție la oameni din jurul vostru care vă fură din energie, în care investiți voi timp, energie, emoții, vă supărați, dar s-ar putea să vă supărați pe oameni care nu merită nici atenția voastră, nici să vă supărați pe ei, ci mai degrabă să învățați să vă ocupați de voi, să vă iubiți pe voi. Aici este o importantă temă a iubirii de sine și a independenței financiare. Atenție, pentru cineva este acest mesaj. Uite, se încheie ceva ce are legătură cu independența financiară, lumea, planul internațional, o absolvire, un câștig în instanță, ceva legal se întâmplă bine pentru tine, este un contract de muncă pe care trebuie să îl citești de 2 ori înainte sau să faci niște chestiuni legale sau să te asiguri din punct de vedere legal înainte de a acționa într-o anumită privință. Mingea este la tine în teren, ai mereu o alegere, întotdeauna ai și o soluție la îndemână. Este ceea ce este, ai posibilitatea să jonglezi cu energia și să ieși din orice situație, acceptând-o. Nu te lăsa declanșat emoțional, n-ai nicio carte emoțională aici. Voi trebuie să fiți stăpâni pe voi înșivă și pe emoțiile voastre în perioada ce urmează, reparații, corecții, să elimine această energie toxică sau lucruri care nu sunt pur și simplu bune. Pentru voi, perioada ce urmează este foarte importantă din punct de vedere financiar, schimbări, loc de muncă mai stabil, ceva ce are legătură cu spațiul fizic, cu viața, cu rutina, cu traiul, cu supraviețuirea și să fiți foarte atenți în această privință, să vă faceți niște rezerve sau, nu știu, aveți voi ceva pe suflet acolo. Justiția, se echilibrează ceva și uite, cine este corect cu tine și cine nu, te îndrepți către o perioadă, pentru că până acum ai fost prins într-un cerc, într-un ciclu și nu te-ai putut mișca, dar începe altă etapă. Este o altă etapă pentru tine. Este trezirea. Trezirea la realitate. Și este și un copil, dar este și puterea. Oricât de neputincios crezi că ești, nu te îndoi de tine și de puterea ta, pentru că ești mai puternic decât crezi. Chiar așa este. Alice în Țara Minunilor este trezirea spirituală, este mitul lui Neptun dintr-o poveste, mă trezesc dintr-o poveste. E classy și input-output. Jucăm un rol, suntem niște personaje, corpul nostru este ca un avatar, dar cine suntem noi cu adevărat? Iar tu, de îndată ce ajungi să fii echilibrat în spațiul acesta fizic, în planul terestru, în viața ta, așa cum te vezi tu pe tine în oglindă acum, ascensionezi, se recrează niște circuite, descarci niște informații din spațiul acesta eteric și te trezești la realitate. Voi sunteți printre cei care veți avea capacitatea să vedeți ce nu funcționează în această societate și puterea să schimbați, să transformați, să alchimizați. Acea idee despre transfigurare despre care am vorbit este ascensiune. Schimbarea codurilor în ADN-ul nostru pe care noi înșine avem capacitatea să o facem prin vindecare, prin eliminarea toxicității, prin a ne conecta la frecvențe mai înalte, a fi mai buni. Și O și I. Ori aveți vreo fermă, nu știu, bani să faceți din industria aceasta alimentară, ori este vorba despre a nu urma pe nimeni. În perioada ce urmează, nu mai urmați pe nimeni pentru că vă duceți după o iluzie. Nu vă va ajuta perioada ce urmează, ba din contră, dacă urmați pe cineva, dacă vă luați după cineva, tot felul de lucruri precum cele menționate, trăiți o iluzie, nu ajungeți la adevăr, nu ajungeți la chintesența voastră divină. Nu faceți decât să vă apărați sau să vă susțineți o anume stare de durere, de jale, cum mi-a zis o doamnă. Trebuie să ieșiți de acolo și să începeți să aveți curaj. Bun, ce am de făcut? Lista de bucate, mă apuc să fac preparatul cel mai bun și cel mai gustos. Vă mulțumesc tare mult! Să ne reauzim cu bine data viitoare și să aveți o zi minunată! Pa, pa!